Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicola în Albat. În acest tutorial vă voi arăta cum se face desfrunzitul viței de vie în perioada asta în când strugurii au nevoie de soare ca să acumuleze multe substanțe, inclusiv zahăr, culoare și arome. Suntem pe data de 15 septembrie la soiul Moldova. Moldova se coace bine, adică la maturitate absolută, e undeva la sfârșitul lunii septembrie, chiar mai târziu. Dar bine este să prindă 2-3 săptămâni de soare. Și ce facem noi la această lucrare? Două lucruri facem la această lucrare. Eliminăm frunzele stari care sunt pe zona strugurilor și totodată, dacă n-am făcut plivitul copililor, o facem acum pentru că avem nevoie de mugure de iarnă care sunt la subțioarea copililor. Eliminarea copililor se face în funcție de tipul de tăiere pe care ați abordat-o dumneavoastră. Dacă aveți nevoie de corzi în primăvară mai lungi, pentru că formați în guio, atunci eliminați copilii pe o lungime mai lungă. Dar dacă aveți nevoie de o coardă scurtă pentru formarea de cep, cum e cazul nostru de aici, că avem dirijarea în cordon, atunci 2 copili, 3 eliminați este suficient. Restul nu ne interesează, că oricum în primăvară eliminăm toată zona respectivă și lăsăm doar cepul. Ce facem? Eliminăm partea asta care are fructe, iar partea superioară o lăsăm. Lăsăm pentru că avem nevoie și de protecție în caz de grindină de ceva, dar mai mult de atât avem nevoie de frunze care să hrănească în continuare strugurii. Strugurii încă n-au ajuns la forma lor corectă. Boaba încă nu s-a încheiat. Ea încă se dezvoltă, se rotunjește, se face mai mare. Și avem nevoie de o foatică oarecare. Să vedem ce avem. Uitați, aici avem așa. Scurtăm un copil de aici. Prima dată îți dau frunzele jos ca să vedeți dumneavoastră despre ce este vorba. Deci facem lumină, da? Dăm frunzele jos, fie cu mâna, fie cu foarfeca, dar mai bine cu foarfeca, pentru că dacă tragem de frunze e posibil să deranjăm strugurii. Până la ce nivel am spus? Până unde avem struguri. Uitați copilul ăștia, vedeți dumneavoastră, ăsta e copilul. Dacă coarda asta, eu vreau în primăvară să fac din ea un guio, adică o coardă lungă din care să iasă lăstari cu struguri pe ei, trebuie să protejez acest mugure. Ăsta e mugurile de iarnă, vedeți? De aici în primăvară va pune un lăstar, cum a fost ăsta, și cu 2 struguri sau 3 pe el. Și atunci scurtez ăsta, le elimin, să rămână el ca element principal și ăsta să rămâne stopat, că dacă nu el se va îngroșa și îl va înghiți într-o anumită măsură pe acest mugure și îi va lua din puterea lui. Pentru că acest mugure, să știți și dumneavoastră, ca și la pomi, acest mugure diferențiază, adică lucrează și captă caractere foarte importante. Mugurii la vița de vie sunt mult mai complexi decât la pomi. Pentru că ei fac lăstari, fac și struguri pe lăstari respectiv. Deci mai departe. Dăm cu mâna unde se poate, unde nu facem cu foarfeca, unde suntem aproape de struguri, facem cu foarfeca, da? Dăm jos. Ia uitați aici cum face acest copil, cum înghite mugurile de iarnă. Vedeți cât de gros a lignificat, să mai umflă încă și acesta a încetat să se mai dezvolte, vedeți? Mai scruntăm din frunze, cu mâna, să vină soarele la struguri, să-i vadă soarele, să iasă strugurii cu aromă, cu dulceață, să mâncăm ca lumea și eventual facem un vin bun. Am spus, unde e frunza asta, nu tragem așa, uitați, se rupe de la strugurile de aici, vedeți? Atunci ori o dăm pe după el așa și o eliminăm, ori dacă nu o lăsăm pur și simplu, că nu e neapărat să dăm chiar toate frunzele jos. Cam așa arată el. Mai facem un pic aici ca să avem așa o imagine mai clară, da? Să vedem copii care trebuie să eliminați, o coardă mai clară așa. Să vă arăt cum eliminăm noi. Vedeți coarda asta acum. Aș putea să o scurtez de aici că mă încurcă. Dar dacă mă uit mai bine are struguri pe ea, vedeți? De struguri astea aparțin cozile respective și el are nevoie acum și de coarda până sus, cu frunze, cu tot, ca să alimenteze în continuare. Vedeți că bobul nu e destul de mare, este el mare, dar nu e suficient așa cum e caracterul lui. Încă trebuie să mai crească în diametru. Și dacă știm caracteristica bobului, atunci facem chestia asta să lăsăm să mai crească. Dacă coarda nu are struguri, uite cum este asta, vedeți? Nu o stăm cu frică, o scurtăm. O scurtăm cât o scurtăm? O scurtăm dacă ne trebuie sau nu ne trebuie. Dacă știm că nu ne trebuie, că avem nevoie doar de un cep, scurtăm la un cep. Sau mai mult un pic. Dacă știi că e coarda pentru guion, ne uităm bine și o lăsăm mai lungă sau o lăsăm netăiată. Aici vedeți
cât acopil de gros de puternic, aici la fel. Nu i-am eliminat când trebuia, o facem acum, dar acum să facem mai greu pentru că rămâne intrat printre boabe, intrat în struguri, deci o să ne producă greutăți la recoltare. De-aia e bine făcut lucrarea la timpul ei, vedeți? Dar cine să o facă, asta e întrebarea. Că de știm noi să facem așa într-un fel sau altul, dar de făcut e complicat. Deci ne ține nivelul ăsta, da? Și ne uităm la unul dintre ce am făcut noi. Mai face câteva scutări, vedeți? Asta este o coardă, vedeți? Pornită din cepul. A fost lăsat un cep aici. Dar da mai de la bază, în 2 muguri de la bază. N-a avut putere aici pentru că a fost ger în primăvară. Și da mai de la bază. 1, 2. Eu din această coardă, în primăvară, voi face un cep. Din asta voi face cep, că e pe linia rândului, vedeți? Din asta. 1, 2 oi și voi scuta de la al treilea. Dar, dacă dumneavoastră aveți guion, atunci ce faceți? Lăsați 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 muguri, da? 7 muguri să le lăsați, adică asigurați că nu-i deranjează nimeni, adică nu-i deranjează copile. Scurtăm copile atunci în faza asta, așa. Vedeți, dumneavoastră? Așa îi scurtăm pe toți. Ca să avem muguri bune aici la bază pentru primăvară. Dacă avem nevoie de cordon, scurtăm doar 2, eliminăm doar 2 copile, atât. 2, 3 maxim. Și restul îi lăsăm. Uitați aici și paianjul, vedeți cum se instalează dacă este aglomerat? Uite, așa se instalează și ciuperca, și mana, și făinare, așa se instalează. Cum s-a instalat paianjul ăsta, așa se instalează. Da, haideți să facem și aici puțin și ne întoarcem după aceea să vedem ce am făcut noi în ansamblu. La început o să ne vină mai greu până o acomodăm cu lucrarea și ce urmărim noi să facem, dar după ce îi dăm câteva rânduri, ne acomodăm. Vedeți? Am dat și copilul jos, îl dăm și pe acesta jos, rămân strugurii la vedere, mai dăm o frunză jos să bată soare pe linia asta așa, ascultăm și pe ăsta să nu ne încurce, frunza asta la fel. Deci una peste alta, cam așa trebuie să arate rândul de viță de vie, strugurii să fie la lumină, vedeți, să putem să le dăm ceea ce au ei nevoie, ca să devină bun și de folos, iar partea superioară o lăsăm și ca protecție în caz să mai vine o grindină ceva, dar mai ales pentru frunză, pentru că are nevoie de frunză care să-i hrănească, să-i definitiveze. Acesta a fost tutorialul, sper că e binevenit. Dacă v-a plăcut, puteți să dați și un like, să vă abonați, să distribuiți, că este foarte important pentru mine. La revedere și succes pe toată linia!